Software-Mind este o companie globală de software ce oferă soluții complete partenerilor noștri, de la echipe dedicate până la inginerie de produs personalizate. Cu o prezență globală strategică, operăm prin filiale în Europa, America Latină și Statele Unite. Punem un accent deosebit pe migrarea în cloud, pe data engineering și pe instrumente de AI și machine learning. Deși ne dezvoltăm constant pe toate direcțiile noastre de competențe, presupun că sectorul de iGaming este în prezent cel mai dinamic. Extinderea este un pilon central al strategiei noastre. Prin pătrunderea pe pieței noi, nu doar că ne creștem amprenta globală, dar și ne diversificăm continuu setul de competențe și expertiza tehnică. După perioada pandemică, compania Software-Mind a decis să modernizeze flota de calculatoare, punând accent ca angajații să fie mai mobili și să aibă o productivitate din orice colț a țării. Deci atunci când noi am optat pentru dispozitivele Apple, un factor important a fost autonomia acestui device, plus corelația dintre placă mamă și memorie, care dă o productivitate mai mare, nu știu, cu aproximativ vreo 30% decât dispozitivele non-Apple. Astea au fost un factor principal pentru care noi am optat. Dar și metoda de securitate atunci când un dispozitiv Apple posibil să fie pierdut sau furat în cel mai rău caz, tu ești sigur că datele tale se află în siguranță. Noi am avut solicitări de la angajați. Unii au preferat să fie cu keyboard cu litere chirilice, alții să fie cu keyboard US, diagonala să fie diferită 14-16. Unele dispozitive trebuiau să fie înrolate în MDM după cerința clienților și termenul de livrare care era important pentru noi. Principalele avantaje observate de noi sau de angajați sunt predictibilitatea, sunt stabilitatea, lucrul corect cu mai multe monitoare sau cu mai multe mii de device-uri. Angajații chiar la angajare au posibilitatea de a alege un calculator și majoritatea aleg MacBook. Datorită migrării pe soluții hardware de la Apple pe MacBook-uri a crescut productivitatea, s-a diminuat incidentele cauzate de migrarea de hardware, de software, de incompatibilitate, de update-uri. Acum sistemul de operare nu mai trebuie customizat pentru necesitățile utilizatorului, deci tot se face automat, împreună cu integrarea între Apple Business Manager și soluțiile Microsoft, care sunt compatibile și ar putea să ne ajute în direcția asta. Parteneriatul între Software-Mind și SBC s-a început foarte simplu, într-un moment în care compania a decis să modernizeze flota de calculatoare și întâmplător. Компания обратилась с конкретным запросом, то есть мы получили спецификацию, количество устройств. Я предложил, конечно же, наши сервисы, то есть сервисы, которые помогли оптимизировать расходы компании, это в первую очередь. Вторую, скорость предоставления самого заказа. В целом, наш партнер остался доволен нашим сотрудничаем, и мы в дальнейшем продолжаем с ним активно сотрудничать. Compania Software-Mind a ales SBC Moldova pe motiv că ei sunt reprezentant oficial al tehnicii Apple în Republica Moldova, oferă 2 ani de zile garanție cu posibilitate de garanție extinsă, service oficial autorizat și nu în ultimul rând comunicarea pe care o avem cu reprezentantul SBC Moldova. Eu apreciez compania SBC insistența, proactivitatea și suportul la nivel local.